bun venit la un nou episod. Astăzi o să jucăm Five Nights at Freddy's VR. Am făcut ceva, dar nu prea mult, ceva de gen. Da, acum, acum o să facem, nu știu, uitați. Uitați, am făcut asta, FNAF 3, FNAF 4 noi. Am gândit, nu știu dacă facem Balloon Boy. Hai să facem Balloon Boy, hai. Ce contează? Am făcut noaptea 1. Ok, da. Hai, salut! Văru! Hai! Vălu! Se mișcă... Hai, vino mai repede ei. Hello? Tu ta da aici aia cu hello tot, vino mai repede, mișcă! 1, 2, 3, 4, 5. Da, și mă, dar nici nu se mișcă, ce e asta? Mișcă, hai mișcă, vino pe X. Hello? Vino pe X. Esențătule, vino pe X, că de bat, că de rup, că de las cu pălăria aia ta care se mișcă. Hop! Hai! Uitați-l. Disperatul. Hai, disperate! Disperatul ăsta nu poate să facă nimic acum. Tu de aici. Ok, asta e chiar așa de horror-leacă. Hello? Ce căcat. Bă, dar e greu că trebuie să-i faci pe aia să se miște. Ce-i asta? Da. Ia. Restart. Ha, salutare, vă rog. Hai! Da, hello, șțui. Am văzut de. Hai! Am văzut. M-am speriat. Hello. E grea treaba asta, trebuie să-l prinzi fix pe X, pe nebun. Hai! S-a apropiat nebunul. Pendejo, pinche madre. A pierdut din nou, să-mi bag. L-am văzut. Am pierdut din nou. Eram așa de aproape. Eram așa de aproape, vai de capul meu. Restart, e ușor, dar e și scary să nu prinzi asta treaba. Asta. Salutare. Hai! Salutare.
What the fuck? Deci, what the fuck, man? What the fuck? Deci, what the fuck? Get over here, you son of a bitch! L-am prins! L-am prins! Prea bun, văru, prea bun. Un pluș! Dă-mi plușul ăsta. Time Freddy, dă-mi. Ca și ochiarii. Hai, nu contează asta. Nu o să risc din nou să mi se închidă din nou videoclipul. Deci o să lăsăm aici. Data viitoare facem mai mult pentru că așa zic eu. Că acum am școală mâine și de asta. Hai, ne vedem data viitoare. Sper că v-a plăcut. Dacă nu puteți face ce vreți. Hai, v-am pupat. Să vă abonați că mă suportă mult și like la fel. Hai, vă pup.